spus Alex, azi facem basketball challenge împreună cu Criptonic. Facem basketball challenge. Știți cum e basketball challenge? Cel care dă mai multe coșuri din câte? Din 5? Nu, din 10. Din 10? Va fi câștigătorul, după aceea vom... Uitați aici mingea. Și Gabi Da, și începe. uitați-mă și pe mine aici. Pe Criptonic și hai să începem. Uite, acum dă Alex vlogs și hai vedem dacă poate câte coșuri Ia, dă. uitați cine filmează, ia întoarce să te vadă lumea, bă. Criptonic. Da, bă. Hai, dă-i. A dat, n-a pus coș. A dat un coș. Unul din două, nu? Unul din două. Unul din trei. Două din patru. Uitați, fuge de pe minge. Hai, a luat mingea, man. Și eu sunt aici alături de el și după aia dau și eu. Hai, vedem. Dar e mare, mă, să față de celălalt. Ai dat din 5 doar două. E spre acum, dragi. Da, sper să te fac. Da, ai dat din 6 doar două. Avem și un call la challenge pe telefon. Hai să vedem. Asta e a 7-a lovitură care o dă Alex. Oh, are 3 din 7. Mai am cât? Nu mai băgam pula mea mingea aia prin baltă. Da, nu-i mă prin baltă și prost. Oh, din 8 doar 3. Stai să vă arăt și vremea. Foarte frumoasă, un soare. Dai cât Hai. apă? Din 9 doar 3. 4 din 10. Nu, frate, Bine. stai încă la bonus. Uite, acum eu sunt Criptonic și eu să urmez să dau eu. Hai, da să mă filmez, Alex. Hai, nu poate să dea. O pulă de aici. Oh, Mă bag o fisă. Bine, hai că acum încerc eu. Hai că eu încep acum. Na, filmează-mă, frate. hai. 10, da, nu? Da. Ai dat? Ce? Cât de dat? 3. Da. Nu, 4. Unul din două. Deja e bine că să mai bagăm bate dracu. Una din trei, uai ce s-a dus. Hai mă, ce? Cât? 2 din 4, ca și mine până acum. Dacă să te la... Știu și la mea s-a mișcat. Mai ai încă câte? 2 din 5. 2 din 6. 2 din 7. 3 din 8. Și am 4 din 10, hai. 3 din 8. 4 din 9. Uai, că dacă mă învați. Nu au, hai acum. Ne revedem, acum dăm 9 fiecare. Alex din 5 să dăm cele mai multe coșuri. A fost Filmezi, egal. mă? Hai. Mă filmezi ea? Da, uite-te, mă, uite. Nu filmezi, mă, deci. Ba da. Bine, hai. N-ai dat? Unul din 2. Dacă dau 4 din 5 e fain. 2 din 3. 2 din 3. Până acum e tot în regulă, foarte bine pentru el. 2 din 3, mă, nu? Da. 3 din 4. 3 din 4. Da, cred că mă face aici. Hai, frate, avem încă Da, una. uitați-vă, hai mai are și el una. 3 din 5. 3 din 5, uitați-l acum urmez eu. Hai. Hai, frate, am dat 3 din 5 acum. Stai, o să Asta e filmez. încălzire. 1 din 1. Ăla e Gabi. 1 din 1, da? Da. 1 din... Cât tot? Tu puteai 3? Stai, pune câteva pauze. Acum, frate, revenim că am avut acum niște probleme tehnice, au fost niște copii și acum Gabi urmează să șteze, să dea la coș, hai să dea. Mai avem două încercări, două mai din trebuie un 3. coș ca să fie egal. Dacă nu iar el. Mai e încă una? O, egal iar. Hai, filmăm iar duelul. 3. Ce? Acum dăm 3 fiecare. Da, ia, ține. Ține la telefonul. Vezi că n-am pus să caut acum. Cât? Bine. 3? 3 coșuri. Un coș. 2 coșuri, what the fuck? Dacă da 3 deja. Îți șmecă. Nu, 2. Bine, acum urmez eu. Bine, hai să vedem. Frate, acum 1 din 3, una trebuie să date. Dacă... Mai ai încă o șansă, dacă nu dăm 2. Wow, acum dăm 2. Hai, frate. Bine, acum avem duel doar din 2 coșuri, dar vedem ce câștigă. Bine, hai să începem. Bine, i-am întors acum de Alex 2. 2.
Da. 1. A dat unul din două, bine. Acum vine rândul meu, Kryptonic, hai. Îmi pune pe pauză. Nu, lui Gabi, dă de încălzire acum, dar nu-i mica. Dă de încălzire. Hai, acum începe ca lumea. Scuza soarele care bate, dar nu-i mica. Dacă dai acum unul, dacă nu dăm, facea 1. Da. Bun, hai, acum am revenit. Acum am revenit cu duelul dat de un coșoai. Vedeți cum se vede soarele aici? Nu mai se Hai, vede pune acum. pauză. Bine, hai că începem. Bine, am revenit acum, Alex dă doar una și eu doar una. Hai vedem. Ué, de unde e? De aici, trebuie de aici. O repeți. Bă, iar ești cu ciudă. Bine, mă. De aici, uite, de aici, tu ai dat de Da, acolo. da, și tu de aici, dar De aici, uite, de aici, eu vedeam. de aici, nu de aici, dăm fiecare acum. De aici, Bine, hai de aici. Să vă filmează, mă. Gata. Na, tot căcatul ăla. Ați văzut că are prea puțin. Și fata cum a revenit, Gabi trebuie să dea un coș dacă nu e gata, am câștigat. Hai că e una. Ai pierdut, Gabi. Tati, nu-i mic, ai pierdut meu. Eu am avut una acolo, zboarcina, dar am filmat cu telefonul lui. Și na, nu a fost Alex și la data viitoare. Salut, bă! Are prea puțin.